Noștri prieteni, bună seara! Astăzi, pe 8 octombrie, suntem din nou alături de bunul nostru prieten și marele om de valoare pe care această țară ni-l oferă. Adrian Cranta și-a însușit multe din tainele și misterele Orientului și le-a pus într-o formă de smerenie, fără prea multă mândrie, doar pentru aceia care doresc să știe cu adevărat o parte din bunătățile vieții. Cum să ne împlinim înăuntru, cum să ne descurcăm în afară, cum să ne înțelegem, cum să ne cunoaștem. Adrian Cranta a căutat foarte mult și și-a pus o parte din viața lui spre aceste curiozități, iar astăzi ne dă nouă un subiect mare pe care și eu îl abordez, dar Adrian cu siguranță a făcut mult mai multe studii și a tras mai multe experiențe din ceea ce înseamnă alimentația. Adrian, bună seara! Bună seara tuturor! Bine v-am găsit! Subiectul mi se pare foarte incitant, mai ales că este foarte controversat. Adică sunt foarte multe păreri, unele pro, altele contra și în final omul se întreabă unde este adevărul. Și una din întrebările cele mai impactante pe care le-am avut de-a lungul timpului a fost ce contează cel mai mult în alimentație. Ce, cum, cât, de unde, cu cine mâncăm, nici de cum. Nu asta este important. Povestea este drăguță în sensul că e redată ca o întâlnire între un naturist, un taoist și un om al zilelor noastre. Și naturistul zice că cel mai important în alimentație este să mănânci lucruri vii, să mănânci crudități sau cum s-ar zice în zilele noastre, să fii vegan. Doctorul modern spune că contează să ai o alimentație cu de toate și cam atât. Însă taoistul spune că cel mai important lucru în alimentație este asimilarea. Nu contează ce, nu contează când, nu contează cum, nu contează cu cine, pentru că dacă ai o asimilare bună, totul se rezolvă. Ce mai spunea taoistul? Acum mai bine de 10.000 de ani înaintea erei noastre, ei au experimentat acest veganism, adică această mâncare bazată pe crudități. După aproape 100 de ani s-au liniștit, pentru că și-au dat seama că nu asta e calea. Pentru că noi nu ne hrănim doar cu ceea ce aduce mâncarea ca și vitamine, enzime, nutrienți. Noi ne hrănim cu multă căldură. În situația în care noi cheltuim căldură, după 30-40 de ani vom ajunge ca niște oameni lipsiți de vlagă, de strălucire. Și din nefericire, eu am făcut parte din acei oameni. Timp de 20 de ani am fost un vegan convins. Am greșit. Mai târziu aveam să-mi dau seama că era de fapt o extremă. Și sunt sigur că acum sunt foarte mulți care ne aud și care spun blasfemie! Flori în biserică! Lucrurile nu sunt chiar atât de simple și dacă o să-mi permiteți, o să vă explic. Deci, ceea ce contează în alimentație este asimilarea și lucrul acesta a fost bine definit acum mai bine de 10.000 de ani. Al doilea aspect este căldura pe care o aduce ceea ce băgăm în noi. Noi avem un meridian, 3 focare, care preia foarte multă căldură de la ceea ce bem, ceea ce mâncăm
și ceea ce practicăm. Următorul aspect, al treilea, combinațiile alimentare. Am văzut foarte mulți vegani, din nefericire, au o problemă cu dulciurile. Iar dulciurile sunt o problemă mai mare decât a mânca ca un om pur și simplu comun de pe stradă. Cea mai mare problemă cu dulciurile este atunci când mănânci desert, mănânci dulce după ce ai mâncat mâncare. Adică, cum se spune, felul 3. Ai mâncat un fruct, te-ai ars. Ai mâncat o prăjitură, te-ai ars de 2 ori. Mi-aduc aminte, mulți oameni din diverse societăți religioase, baptiști, adventiști, penticostali, în ultimii 30 de ani au tot venit la mine cu probleme de ciroză, probleme cu ficatul și eu le spuneam, aveți o mare problemă cu alcoolul și ei spuneau, exclus, noi nu bem alcool. Iar eu le-am spus, voi beți mai mult decât un bețiv de rasă. Și au zis, cum? Și le-am spus că nu cumva, după ce mâncați desert, mâncați un fruct, o prăjitură, o bomboană, o înghețată, o ruladă. Bineînțeles! Da? Da! Păi atunci trebuie să știți că fructele să digeră, trebuie să ajungă în 15 minute în intestinul subțire. Și acolo e locul în care ele se digeră. Dacă nu ajunge în 15 minute și cumva stomacul e aglomerat cu alte alimente, va trebui să stea la coadă într-un mediu cald, umed, plin de tot felul de bacterii. Adică un mediu propice pentru fermentare. Unde duce fermentarea? Când aveam 20 de ani, mă întorsesem din armată. Aveam o problemă majoră, și anume o frunte foarte, foarte lată și nu mai aveam păr. Și încercasem foarte multe variante ca să revin cu părul. Și m-am dus la Valeriu Popa și l-am întrebat. Ce să fac? La 20 de ani eu nu mai am păr. Aveam doar prin prejur și atât. Și pe ăsta îl tundeam la 0, că am zis măcar să nu se vadă. Și am zis, dacă ăsta mai este, măcar să nu-l pierd, până când voi afla cum să-mi revin cu părul. Și Valeriu Popa mi-a spus doar atât. Cauza pentru care oamenii pierd părul în proporție de 95% este legată de problemele digestive, colita de fermentație, colita de putrefacție. Dacă poți să elimini aceste două probleme, poți să-ți revii cu părul. Mi s-a părut așa tras de păr, dar cumva am avut noroc să întâlnesc cu un prieten de-al lui care mi-a spus, hei, ascultă, chiar el a avut probleme cu părul, căzuse părul și și-a revenit. A, da? Da! Și a durat 2 ani și părul s-a refăcut. Deci, combinațiile alimentare sunt importante și oamenii aceia au învățat cum să nu mai producă alcool. Noi avem nevoie de alcool, dar nu mult. Avem nevoie de metale grele, dar nu mult. Avem nevoie întotdeauna de acea potriveală despre care vorbesc de mai bine de 30 de ani. Potriveala lucrurilor. Deci asimilare, căldură, combinații, cantitate. Da! Stomacul, când eram în anul 2 de medicină generală, am început să învățăm despre stomac. Faptul că în mod normal el este făcut să lucreze în 2 schimburi. Se contractă partea de jos a lui, partea de sus, malaxează și produce o pastă
apoi se contractă partea de sus, partea de jos începe să malaxeze și gelifiază acea pastă. Când are loc această funcție? Atunci când noi mâncăm un pumn de mâncare, adică 2 pumni de fapt. Atât. Asta este capacitatea noastră. Și dacă noi mărim această capacitate, avem o problemă. Imaginați-vă că, ca să nu faceți reclamă, imaginați-vă că aceasta ar fi vezica biliară. Iar eu dacă pun pietre în vezica biliară, în vezică, voi avea șansa să pierd din puterea fluidului biliar, pentru că se adună mai puțin fluid biliar. Apoi apare ejecția fluidului biliar prin canalul odii și dacă eu nu mai am cantitatea care este normală și am o cantitate mai mică pentru că în vas am foarte multe obiecte, atunci eu nu mai pot să mănânc nici măcar acea cantitate de mâncare. Adică, atât, 2 pumni. Una la mână. A doua, un alt punct de abordare. Dacă eu am cantitatea normală de vezică, de fiere, și nu am pietre înăuntru, această cantitate este dozată pentru atâta cantitate de mâncare. Dacă eu pun mai multă mâncare, atunci fierea nu va face față. Ce face ea? Emulsionează nutrienții. Mai pe românește saponifică grăsimile. Interesant. Saponifică grăsimile, da. Și dacă nu pui suficient detergent la mașina de spălat, hainele nu ți se spală. Deci dacă nu am suficientă fiere, am o problemă. Nu se digeră mâncarea cum trebuie, arderile nu sunt complete și voi avea probleme cu constipația. Și mulți oameni zic, constipație, eu nu am constipație. Dar aici e ca la contabilitate, câte bagi în gură, atâta trebuie să scoți afară. Ai 3 mese, trebuie să ai 3 scaune. Păi de ce? Ca să-ți iasă balanța. Foarte tare. Deci iasă balanța, da. Păi dar eu știam că odată pe zi e suficient. Când încep să studiezi fiziologia intestinelor, vei vedea că atunci când sărurile biliare sunt scăzute, vei avea o problemă cu digestia, vei avea o problemă cu arderea completă și vei avea o problemă cu eliminarea, cu constipația. Constipația nu este doar atunci când intrările și ieșirile nu se pupă. Asta e exact ca la sexologie. Eram cu niște prieteni în China și la un moment dat cineva dintre noi întreabă, cum e la voi? Întreabă un doctor de acolo, cum e la voi cu ejacularea precoce? Păi la noi e simplu. Ejacularea precoce este ori de câte ori bărbatul termină înaintea femeii. Dar la voi, la noi în carte scrie că 2-3 minute e suficient, dacă e mai puțin, atunci e ejaculare precoce. Înseamnă că la voi a fost un bărbat care a scris în cartea aia, nu o femeie. Probabil, nu știu. Deci, la alt nivel, comparativ, e aceeași poveste. Avem nevoie de fiere și fierea este produsă de hepatocite. Hepatocitul este unitatea morfofuncțională a ficatului. Ficatul este un conglomerat de hepatocite, arată ca o mică venecie cu multe canale colectoare, colectează acest fluid și îl duce treptat în vasul colector, adică în vezica biliară. Și vezica asta biliară se umple și când se umple, interesant, grelina își crește nivelul de concentrație și dă semnalul că e foame mare la castel și că trebuie să mănânci. Am înțeles, deci
foamea aia teribilă apare și când cantitatea de suc biliar crește. Da, și în momentul în care noi mâncăm, apare acea ejectare a fluidului și apare chimul. Adică, dacă la nivelul stomacului noi avem un pH între 1,2, 1,7, atenție, 1,2, 1,7, am modificat pH-ul la 1,9, deja e o problemă majoră. Pentru că cu cât pierzi din aciditate la nivelul stomacului, cu atât șansa de a steriliza mâncarea, de a omorâ acele bacterii, de a distruge acei cotropitori, e mai mică. Și vei avea probleme digestive. Și dacă cumva te-a mai lovit ideea să bei apă alcalină la masă, te-ai ars. Pentru că apa alcalină nu e bine să o bei decât la 3-4 ore după ce ai mâncat și cu 2 ore înainte de masă. Adrian, Aici e o mare problemă. Și voi termina ideea. Deci cantitatea este importantă. Al cincilea aspect, asimilare, căldură, combinații, cantitate, ora la care mâncăm. Am mâncat dimineața, e ideal. Am mâncat până în ora 4, e divin. A te compromite până în 5:30, 6 este acceptabil. A depăși ora 6 este foarte, foarte delicat, pentru că deja încep problemele de sănătate. Ultimul lucru este calitatea. Calitatea mâncării, adică ai făcut acum, mănânc acum. O mâncare luată de pe foc, la mai mult de 2 ore, deja începe să producă foarte multe bacterii, foarte multe agenți patogeni și începe să aibă o creștere a riscului de îmbolnăvire. Am terminat întrebarea, am terminat ideea, ascult. Adrian, ai prezentat foarte frumos aceste posibilități pentru noi să ne cunoaștem în interior și îți mulțumim foarte mult pentru asta. O să trec un pic la întrebările care sunt lăsate de oameni ca să fii mai specific în ceea ce doresc aceștia. Ce rol au probioticele, respectiv varza murată, murăturile, saramura pentru noi? Probioticele sunt foarte importante. Sunt muncitorii din fabrică. Poți să ai fabrică mare, gen Malaxa 23, Republica, dar dacă n-ai muncitori, n-ai nici măcar amărâtul ăla de portar, ce pretenții să ai de personal TESA, de cercetare, specialist? Nici nu se pune problemă. Acum, prima întrebare din întrebarea ta este așa. Adrian, ce anume distruge aceste bacterii prieteni pe care noi le numim pre, pro și post-biotice? Ce anume distruge? Ori de câte ori scade în corp biotina B7, vitamina B7, aceste bacterii nu mai au puterea de a se hrăni, nu mai primesc salariu, nu vor mai munci, vor face greva foamei și asta e. Adrian, eu iau probiotice și totul nu-mi rezolv problema. Ok, ia vitamina B7, ia biotina, împreună cu probioticele și vezi, nu omoră acea biotină. Cum? Păi vezi să nu mănânci lucruri care distrug aceste elemente numite biotină. Bine, și care sunt alea? Degeaba iei probiotice dacă nu iei biotină, B7. Degeaba iei biotină dacă tu bagi savarine, amandine, dulciuri, bagi. În momentul ăla ai distrus. Deci, o zi cu savarine, 2 savarine, deci cu teste de probiotice vreo 7 zile.
7 zile corpul e la reveneală. Aduceți-vă aminte că noi, cei care am primit acea viață la țară, bunicii noștri făceau de sărbători ceva dulce și nu era prea dulce, dar întotdeauna de Paști, Crăciun, cozonaci, plăcinte și așa mai departe. În rest, mâncau foarte simplu și o dată pe săptămână mâncau așa zisa friptură. Mult timp am crezut că acest lucru este datorită sărăciei. Greșit. În momentul în care am început să studiez această poveste privind nutriția, privind nutriția ortomoleculară și așa mai departe, de fapt sunt niște nume stufoase care au anumite interese, dar în esență, cea mai adevărată nutriție este cea pe care o consumau, o practicau strămoșii noștri. Deci, foarte important, dulcele oferă din când în când. Folosește în general melasă de curmale, melasă de arțar, melasă de la prune. În general, mierea nu poți să o folosești ca îndulcitor. Mierea este un medicament foarte complex și ar trebui cumva să o folosești ca un fel de medicament. Adică să o iei pe stomacul gol, cu puțină apă, este ok. Dar de ce? Deoarece, dacă o pui în cafeaua cu lapte, cafeaua fiind fierbinte, ea e deja acidă, va deveni hiperacidă. Dacă o amesteci cu diverse forme de alimente, deja combinația iar are o problemă, mierea nu-și va atinge obiectivul și nici mâncarea nu-și va atinge obiectivul. Ceea ce vă spun sunt lucruri foarte directe, foarte adevărate. Chiar dacă vă supără, o să vă treacă în momentul în care practicând lucrurile acestea veți avea rezultate. Te aud. Adrian, ce fel de grăsimi e? Pentru că acum toate patiseriile bagă uleiuri vegetale, nu mai se folosesc grăsimi bune și utile corpului și oamenii s-au îndepărtat de veșnica untură, de o slană cu o ceapă, de grăsimile cele care erau utile și necesare și omul avea nevoie de ele. Formatorii de opinie și-au făcut treaba. Însă, legat de probiotice, sunt câteva bune care pot fi luate. Unele sunt în lapte de femeie. Că sunt ele italiene, nu contează. E femeie umană și acele probiotice sunt extraordinar de bune. Nu pot să dau nume, dar dacă scrii pe internet vei găsi imediat. Știi deja Italia, lapte de femeie, probiotic, gata. Acest probiotic luat cu 10 minute înainte de masă, după 2 luni de zile, 2 capsule, începe să producă efecte. Probiotice la îndemână. Toate mâncărurile, produsele alimentare fermentate, ai zis frumos, murături, varză murată, zeama de varză. Da, aduc în noi foarte multe bacterii prietene care pot să participe la digestia noastră. Noi avem nevoie de alge. Și aici intervine o întrebare. Adrian, majoritatea oamenilor au probleme cu sucul gastric. În general, după 20-30 de ani. Înainte de 90, cam pe la 80-85 de ani începeai să ai probleme. Dar acum văd la 20-25 de ani ai probleme, la 20 de ani o fată face infarct, cu toate că acel hormon minune, estrogenul, ar trebui să o țină așa în puf, totuși se face infarct. Deci cumva materialul clientului se modifică. Aha, deci atunci înseamnă că ar trebui să introducă în alimentație lucruri care să consolideze sucul gastric. Țineți minte, toți oamenii care suferă de colită,
de putrefacție, de fermentație, care au probleme cu părul, au probleme cu acidul gastric. Și ei ar trebui să bea un pahar cu apă cu lămâie, cu o oră înainte de masă, iar la masă să nu lipsească niciodată salata de speclă roșie. Salata de speclă roșie. Și alimente bogate în iod. Alge ar fi super ok. Sau iod biologic. Deci, această combinație poate să refacă sucul gastric, mai ales pentru cei care au băut mult din apă alcalină. Îi trebuie să aducă pH-ul la 1,3-1,4. Țineți minte, cu cât noi pierdem din puterea pH-ului gastric, cu atât îmbătrânim mai repede, pentru că glandele noastre se degradează. Asta înseamnă că lichidul sinovial, energia sexuală, cantitatea de spermă, fertilitatea și așa mai departe, toate se duc. Deci, este important mereu să fii atent la probiotice. Acum vreau să revenim din nou la întrebarea. La grăsimile saturate, nesaturate. Repetă, te rog, ultima întrebare. Deci ce fel de grăsimi care sunt bune, care nu sunt bune? Că sunt saturate, monosaturate, nesaturate, care... Alex, în cuvinte simple, aici am multe obiecte, iar eu sunt o grăsime saturată. Când voi intra în corpul acelei persoane, mă voi desatura, adică voi lăsa toate aceste toxine în corpul. Și asta înseamnă grăsime saturată. Când noi introducem grăsimi nesaturate, noi intrăm în corp și luăm toate acele gunoaie, saturându-ne pe noi și le scoatem afară și detoxifiem corpul. Ți-am explicat în cuvinte foarte simple o lecție de 2 ore de biochimie. Saturat, nesaturat. Noi avem nevoie de grăsimi nesaturate. Nu vreau să dau un nume, pentru că nu vreau să fac publicitate, dar e simplu. Grăsimi nesaturate. Care sunt? Tâc, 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 tâc. Ha, interesant. Am nevoie de un preselector. Da, avocado e foarte bun. Bun, și cu ce îl combin? Și deja vei găsi tot. Bun, și acum mulți oameni vin la mine și le spun: aveți probleme cu margarina, sunteți cei mai mari mâncători de margarină. Ce e aia? Grăsimi trans. Ce fac alea? Dom'le, grăsimile astea, ca să fie produse, trebuie să atingă un grad de topire de 500 de grade. Cel mai fierbinte punct din corpul nostru este în stomac. 40 de grade. Dar de la 40 de grade la 500 de grade Celsius e o distanță enormă. Noi nu putem să spargem legătura moleculară. Dom'le, jur pe viața mea că eu nu mănânc margarină, nu mănânc. Ascultă-mă. Cea mai mare cantitate de margarină este în tot ce vei găsi dulce. Ciocolățele, bombonele, cremuțe și așa mai departe. Mi-e rău. Nu mai pot. Păi eu mănânc de alea, dar n-am știut. Pe ele scrie grăsime vegetală. Și scrie pe toate. Da, grăsime vegetală. Vrei să mănânci? Da. Caută cu unt de cocos. Până și amărâtul ăla de unt de vacă, de capră, de ce-o fi, e aur. Nu e bun. Dar e la 10 de milioane de mile față de grăsimile trans. Alex, noi suntem din spațiu un conglomerat a 63 de trilioane de celule. Aceste celule se văd ca niște luminițe. Și luminițele astea sunt ca într-o rețea. Dacă ele mențin această rețea, această apartenență la rețea, totul funcționează de vis. Dacă noi băgăm grăsimi trans, se produc izolări între celule. Nu mai pot comunica.
Și atunci apar multe bisericuțe, dispare acea ierarhie a informației, a energiei, a structurii. Și apar multe bisericuțe și apar bolile. Aha, deci revin. Avem grăsimi saturate și nesaturate. Și noi avem nevoie de grăsimi nesaturate pentru că alea saturate tot timpul le băgăm în noi. Uleiuri care sunt procesate termic, care produc acroleină și care este o neurotoxină, ne afectează creierul. Am înțeles. Deci, când bag în mine grăsimi saturate, exact ca acest vas plin cu creioane. Creioanele rămân, vasul se duce. Și când bag în mine lucruri nesaturate, exact ca această cană goală, care se umple cu creioane. Și le-am scos, se umple cu acele toxine. Am înțeles. Da, uite. Deci în patiserie se bagă de obicei grăsimi saturate, uleiuri vegetale în toate produsele de patiserie care sunt expuse publicului larg pe lângă toate zonele aglomerate și oamenii își potolesc foamea cu aceste grăsimi saturate. După care Mai apar... ales acelea care miroase așa pe iau de la colțul străzii. exact alea, da. Și te atrage mirosul și uiți de fapt că ele sunt un conglomerat de făină caldă și de uleiuri care, ajungând în stomac, fac mai mult rău decât bine. Cum putem să pregătim mintea să nu ne ducem către ele? Simplu. Există 3 mari dușmani, localizați încă de acum 10.000 de ani în taoism. Pe primul loc sunt lactatele. Tot ce vine de la senul caprei, vacii, oi, vivoriței, mai puțin când ești mic și surgi la senul mamei. Ai nevoie de 3 ani ca să închizi ciclul de copiere a informațiilor și transferul de aminoacizi. 3 ani de subt. 3 ani în care tu suci și dezvolți circunvoluțiuni, giri. Deci, acea suprafață a scoarcei cerebrale devine enormă. Are o putere de calcul fascinantă. Nu uita, înainte sclavii nu aveau voie să-și alăpteze copiii mai mult de 6 luni. Dar de ce? Aha, deci, lactatele sunt o mare problemă. Pentru că noi nu avem lactaze, pentru că la 3 ani dispar. Apar amilazele și avem 2 categorii. Unele pentru alimente amidonoase procesate termic și altele pentru amidonoase crude. Avem o secreție la nivelul gurii, de ptialina sau amilaze, și la nivel pancreatic. Deci, problema este că noi băgăm făinuri supra-rafinate. E ca și cum mă întreb, Adrian, ce părere ai de apa osmotică? Uite-o, băiatule, pentru că asta e mai dificilă decât apa alcalină. Apa alcalină este bună, dar trebuie respectat acest lucru. Dacă ai 20 de ani, până în 20 de ani, poți să bei apa alcalină la 2 ore jumate după ce ai mâncat, cu 2 ore înainte de masă. Dar dacă sucul gastric nu mai trage, ai 30 de ani, 40 de ani, lungești-o la 4 ore. 2 ore jumate, 3 înainte. Știai că dacă un om face pauză alimentară de 8 ore între mese, mai bine de 80% din boli în următoarele 3 luni se estompează până când dispar de tot? Ceea ce tu ai auzit de fasting sau acest post fracționat, în sensul că lași 16 ore de la ultima masă până la prima masă a doua zi dimineața, da, dă rezultate extraordinar de bune. Dar asta ar trebui să fie starea noastră de fapt. Deci, revenind la problema noastră, lactatele, nu avem enzima care să proceseze, să spargă legătura moleculară a lactatelor. Și atunci ele trebuie să se degradeze în noi
și cumva să le apucăm, dar deja după ce răul e făcut. Nu uita Dr. Pottinger, experimentul cu pisicile, în care a treia generație de pisici n-a mai putut să facă nici pui, dar nici să dea mai departe cunoștințe. Nu. Deci, lactatele pot fi înlocuite ușor. Poți să te gândești că la ora actuală avem 1.800.000.000 de oameni care nu consumă lactate? Când eram în China, mă uitam să văd, există? Nu exista. Apropo, ai văzut un film cu cowboy mulgând vacile? Nu cred. Pentru că povestea asta e o poveste strecurată de-a lungul timpului în ultima perioadă. A doua problemă. Grâul, porumbul. Noi nu suntem pregătiți pentru așa ceva. Există o carte scrisă de mai mulți doctori americani, Brain Grain. A apărut și la noi, și anume carbohidrații, zaharurile și grăsimile care ucid creierul. Interesantă carte. Deci, pe primul loc, lactatele. Al doilea loc, făinoasele, grâu, porumb. Bun, și cu ce înlocuiești porumbul? Era un doctor la televizor care vorbea de faptul că Ștefan cel Mare făcea o mămăligă mare, pentru că creștea porumbul mai mult decât calul, mai înalt decât calul. Și m-am uitat la el și am zis, o prostie atât de mare, n-am auzit niciodată. Pentru că pe atunci porumbul era la el acasă, în continentul american, și ăia când consumă porumbul, îl trec printr-un proces special de fermentație pentru a scoate acele neurotoxine din el. Interesant. Și atunci, în loc de porumb, Ștefan cel Mare mânca, ca de altfel toți voievozii noștri până pe la 1900 aproape, mânca mămăligă de mei. Și are o putere extraordinară, deparazitează și susține sângele și măduva și tot ce înseamnă oase, dinți, unghii, păr și așa mai departe. Și al treilea factor, zahărul, a fost cel mai diabolic, cel care l-a creat. De o dependență fantastică. În biologia reală a lui Lipton spune că creierul nu numai că nu are nevoie de zahăr, dar chiar are de suferit de pe urma zahărului. Bun, mă rezum acum la idee. Deci grăsimile. Avem nevoie de grăsimi, avem nevoie de probiotice. Un moment, gata, că tot am văzut. Avem nevoie de grăsimi, dar avem nevoie de grăsimi sănătoase. De exemplu, untul de cocos e foarte bun. Diverse unturi din oleaginoase. Oleaginoasele înseamnă nucă, alune, caju, fistic. Deci o multitudine de nuci braziliene, tot felul de oleaginoase, da? Sunt bune. Hrănesc creierul. Bun, altă întrebare. Ce rol are curățarea și cum se face ea în corp? Pentru că așa cum ne spălăm vasele după masă, să facem curat în casă, la fel și corpul are nevoie de un soi de curățare și mă gândesc că știi mai multe despre asta. Corpul este ca o casă. Dacă noi avem o alimentație bogată în grăsimi, ar trebui să bem după masă un ceai de iasmin. El curăță vasele de sânge, de grăsimi. Colesterolul e menținut în limite normale. Colesterolul bun crește. Colesterolul rău scade. Atenție! Toți hormonii noștri au la bază procesul de colesterază. Deci dacă noi avem colesterol bun, noi putem să susținem construcția unor hormoni buni.
Testosteron bun. Ce înseamnă un testosteron bun? Acela care te face viril, te transformă într-un adevărat bărbat și nu-ți creează probleme la prostată. Ce înseamnă un colesterol rău? Acela care îți afectează prostata. Cum ajungem de la colesterază la aromatază? Datorită faptului că în alimente se bagă foarte mult estrogen. Și bărbații nu mai sunt bărbați, și femeile nu mai sunt femei. Și ajungem să fim doar etichete. Apa nu mai e apă. Deci trebuie să fim deștepți. Și pentru asta noi trebuie să înțelegem că avem nevoie de grăsimi. Ai spus frumos de tot când ai zis celebra untură de porc. Untura de porc, în medicina chineză, vindecă mai bine de 3000 de boli. Dar de ce? În primul rând, este termostabilă. Nu produce acroleină. Da? Da. În al doilea rând, din punct de vedere genetic, este cea mai apropiată de noi. Și ea ne ajută să ne refacem structura ADN-ului. Păi, noi avem de-a face cu proteine, da? Da, și cu aminoacizi, da? Sigur. Și noi suntem legați de acele păsări care s-au reprodus la noi în ultimii 500 de ani. Acele animale, acea moștenire a proteinelor, a aminoacizilor. Și dacă noi dintr-o dată schimbăm păsările, schimbăm porcii, schimbăm alimentele de genul acesta, noi ce facem? Vom avea un mare colaps la nivelul ADN-ului. Interesant. Da. Așa că e bine să ai o rudă la țară și să-ți faci mâncarea ca la țară. Deci, este important să avem de-a face cu acele grăsimi care să ne ajute pe noi. Grăsimile sunt importante. Există o nutriție, un sistem nutrițional care a fost descoperit, scos în evidență, și anume nutriția paleo, ceea ce mânca omul caverdelor. Și acolo observați că el mânca foarte multe grăsimi și nu avea probleme de sănătate. Da, erau grăsimi bune? Da. Deci, revenind la întrebarea care ai pus-o, cu curățarea, în primul rând, până la curățare, trebuie să ne punem ordine în viața noastră. Pentru că dacă noi mâncăm haotic, dormim haotic, facem sex haotic, bem haotic, degeaba curățăm. E ca un pahar care îl bagi în apă caldă, apă rece, apă caldă, apă rece, puf, a plenit. Deci întâi trebuie să ne punem ordine în viață, da. Și dacă vrem să facem o curățare, cu ce să o facem? În primul rând, trebuie să alegem o apă de calitate. Cea mai bună apă e apa de la chiuvetă. Aia cu clor. Este cea mai bună apă și este la mii de mile departare ca și calitate față de cea cu flor. Care e la plastic. Acum, ce trebuie să facem noi la acea apă de la chiuvetă pentru a o face și mai bună? Păi, în primul rând, trebuie să găsim niște filtre. Adică avem nevoie de niște prefiltre și avem nevoie de un filtru care să funcționeze ca un dinamizator. Wow! E o poveste de care mă ocup de mai bine de 30 de ani. Apa. Cea mai misterioasă substanță de pe această planetă. Singura substanță care nu se subordonează acelor legi fizice și chimice, care sunt perfect valabile pentru celelalte. Când îngheață, în loc să se contracte, se dilată. Și tot așa. Nu vreau să intru în amănunte. Deci, dacă ai o chiuvetă în casă, ți-a pus Dumnezeu mâna în cap. Trebuie să ai minte, să gândești și să te gândești, Doamne, ce fac acum? Îmi cumpăr un prefiltru. Păi ce cumpăr? Un filtru textil. De ce?
ca să oprească rugina și particulele mari. Aha. Și pe urmă ce pun? Un filtru pe bază de carbon. Carbon argint, îl găsesc, sunt bun. Și pe urmă ce pot să pun? Un filtru care îmi dinamizează apa. Dacă nu știu prea mult, nu am bani prea mulți bani, atunci găsesc ceva prin oraș care să creeze un câmp magnetic și să facă în așa fel încât apa să fie în spirală și nu în linie dreaptă. De ce? Probabil că într-un viitor vom face o super emisiune despre treaba asta. Ar fi cazul. Hai să ne ducem un pic, uite, sunt foarte multe întrebări care Da. nu știu cât timp o să avem Unde să sunt răspundem. întrebările? Să le văd. Sunt întrebările în chat pe YouTube. Ne întreabă Elena Timofte, ce fel de carne, Adrian? Și de unde? Ce fel de carne să mâncăm? Da, și de unde? Nu contează ce fel de carne mănânci. Contează să scoți din ea ceea ce nu e bun. Adică să-ți faci rost de un aparat de ozon, să ozonești carnea, să scoți toți acei hormoni, toți acei nitriți, nitrați, sulfiți, toate chimicalele să le neutralizezi. 2. Contează ce carne mâncăm. Dacă noi, atenție, putem să facem mâinile la 90 de grade, atunci noi putem mânca cam 40-80 de grame de carne de 3 ori pe săptămână. Dacă mâinile noastre sunt așa, atunci mai rar. Noi avem nevoie de aminoacizi. Oamenii deștepți mănâncă supa de carne, nu carnea, adică esența cărnii. Adică pun apa rece, pun carnea de când e apa rece și tot ce e bun în carne se duce în apă. Dacă vrei să concentrezi substanțele nutritive în carne, atunci o tai micuță și o pui în apă clocotită. Deci, carnea cea mai bună este cea care crește pe teritoriul tău, pe teritoriul țării tale. Carnea cea mai bună e cea care crește în ograda ta, în orașul tău, pe lângă orașul tău. Carnea cea mai bună este cea care are cu cât mai puțin de-a face cu hormoni, vaccinuri, injecții și toate nebunile posibile. Dacă totuși nu ai această posibilitate, atunci măcar ia o carne proaspătă și folosește ozonatorul pentru a scoate toate acele nopțe din carne și pe urmă poți să mănânci. Nu uitați, cea mai periculoasă carne nu este porcul. Porcul este de mii de ori mai bun decât vita. Vita este principala vinovată de ceea ce se numește gută. Guta, acele dureri care apar la nivel articular datorită concentrației crescute de cristale acide. Altă întrebare. Mâncare gătită termic, mâncare nepregătită termic. Trebuie să fii deștept, să fii și cu hrana în pod și cu burta plină. Cred că mâncarea făcută la oc, ocul e ca un bol și tăiate mărunt, le mici repede, adică ceea ce în bucătăria chineză se numește frige și mișcă repede, în așa fel încât sistemul de apărare al acelor elemente vegetale să pice, să cadă. Marea problemă a veganilor este că ei pierd multă energie mâncând rece și pierd și mai multă energie luptând cu forțele armate ale tuturor structurilor vii. Și noi avem nevoie să rupem acele frontiere prin a le pârpăli un pic acele legume, a le pârpăli un pic, a le pătrunde un pic, dar nu atât de mult încât enzimele să fie distruse. Noi avem nevoie de enzime și asta este maniera corectă de a procesa o mâncare. Bun. Deci, cald e mai important de mii de ori decât orice altceva. Dacă poți să prinzi, să fii și cu burta plină și cu hrana în pod, adică și cald
și cu enzime, atunci este perfect. Indigestia, sindromul colonului iritabil, foarte mulți oameni au problemele astea. Ce soluții aduci pentru ei? Ce e colonul iritabil? Este o fabrică fără muncitori. Se corodează tabla. Cum își revii după acest sindrom? Sunt 3 factori care întrețin colonul iritabil. În afară de situația în care omul mănâncă super condimentat, mâncăruri mexicane, thailandeze, indiene și așa mai departe. Totul ține de floră. Dacă un om cu probleme de genul acesta, cum ar fi probleme și mai avansate, cum ar fi ulcerul, răne acolo, ar consuma suc de mere, de morcov, timp de 40 de zile, de 2 ori pe zi, o cană și ar vindeca rănile. Dacă el lucrează la asta împreună cu mâncăruri pastate, creme, supe cremă, pe bază de dovleac, dovlecei, ciuperci și așa mai departe, fără să introducă în alimentație făinoase, pe bază de grâu, porumb, orez, și fără să introducă lactate și zahăr, dar lucrând la repopularea florei, în 6 luni de zile deja e normal. Și în cazul în care vrea să accelereze procesul, ceaiul de obligeană face minuni. Ce obligeană? Papură. Rădăcină de papură. Mai departe, dă de. Deci, un colon iritabil este un viol repetat la adresa sistemului digestiv. Așa cum o femeie, dacă este violată de multe ori, dă în vaginism, și vaginul ăla se strânge de nu intră nici măcar o gămărie de ac, la fel. Și colonul nu mai suportă, orice bagă se strânge, orice bagă declanșează spasme. Și atunci el trebuie să știe, are nevoie de căldură, trată mâinile, palming, începând de la esofag, stomac, duoden, jejuni, leon și așa mai departe, până când își pune ordine și reface flora. Mai departe. Alimentele pe care tu le-ai luat din Asia, respectiv ginsengul, ghimbirul, turmericul, sunt ele alimente care pot repara boli în corp? Conform a ceea ce spune Hipocrate, alimentația trebuie să fie medicament și medicamentul hrană. Așa e? Așa spunea cineva chiar acum pe YouTube, citeam. Bun. Nu văd YouTube-ul, dar probabil că gândirea lui ajunge până la mine. Deci, alimentele din Asia sunt bune. Ginsengul este bun, dar dacă consumi ginseng simplu, trebuie să ții cont de ceea ce Mihail Sadoveanu n-a ținut cont. A zis, lasă, eu știu, am medicii mei și știu. Niciodată să nu începi o cură cu ginseng vara sau iarna. Întotdeauna să începi primăvara sau toamna. Important. Al doilea lucru. Ginsengul de la $2 kilogramul până la 50.000 de euro gramul. Depinde de calitatea lui. Am avut ocazia să iau ginseng de calitate, chiar de la mama lui din China. Maicii mei mi-au arătat, m-au învățat. În primul rând, este foarte interesant, sticluța în care era foarte caldă, aproape fierbinte.
în noapte, emite o lumină violacee și pulsatorie. Dacă îl ții în palmă, palma dintr-o dată se apare să moaie și devine vie, foarte maleabilă, foarte catifelată. Absoarbe și degază mult și. În general, noi aici, în societatea noastră, vorbim de ginseng alimentar. Nu e o problemă. E ok. Care este particularitatea lui? De ce el e atât de urmărit, de căutat? Are foarte multe elemente rare și acolo unde crește ginsengul, 40-50 de ani nu mai crește nimic. Are capacitatea de a absorbi totul, toată esența pământului. Aha, spirulina este bună. Turmericul este un foarte bun antiinflamator. Este ceva extraordinar că atunci când e antiinflamatoare prea multă, dai hemoragie, faci hemoragie la nivelul stomacului sau diverse hemoragii oculte și ai probleme. Dar turmericul, curcuminul, excelent. Pentru că la nivelul imunoglobulinelor restaurează ordinea naturală și dintr-o dată inflamația scade. Și face gâmbirul. Gâmbirul este minunat, dar niciodată nu-l beți așa ca atare direct. Întotdeauna trebuie să adăugați o grăsime. Ori ulei de cocos, ori în China, în Thailanda, beam ceai de ghimbir cu lapte de soia și apoi cu lapte de cocos. Excelent. Pentru că altfel arde, usucă sângele. Deci trebuie să fii atent la acest factor. Deci se știe doza. Să-ți placă la gust, să nu te începe prea tare, dar în același timp trebuie împreună cu o linguriță la o cană, o linguriță de unt de cocos, e perfect. Dacă ai lapte de soia, e ok, se pot combina. Cam jumătate, cantități egale. Altă întrebare. Dragule, văd magazinele pline și vedem cu toții că ne mai ducem și pe acolo. Așa. Pasteurizate, rafinate, procesate, trecute prin toate sistemele de eliminare a nutrienților vii și ni se pun așa într-o pungă și într-o etichetă coloristică extraordinară. Ne bucurăm, uite ce bine arată, hai să luăm să-l mâncăm, îl băgăm în traistă, îl plătim eventual scump, mergem acasă și ne bucurăm de acest ospăț culinar care mai mult demontează funcțiile vii ale corpului decât să ne dea viață. Și întrebarea este cum să facem, să conștientizăm că lucrurile nu sunt ceea ce par. Corect? Corect. Părerea mea este că ar trebui în mod normal ar trebui în mod normal să ne dăm seama că tot ce înseamnă pasteurizat înseamnă mort, fără enzime. Deci, fără enzime. Și asta e o problemă. Deci, trebuie să ne gândim la această poveste. Cum să facem noi să intrăm în normal? Exact. Părerea mea este așa. Noi avem nevoie de enzime, pentru că enzimele nu au doar capacitatea de a fi niște catalizatori în corp. Enzimele sunt niște rezervoare, niște recipiente de energie. Majoritatea oamenilor sunt bolnavi pentru că au o lipsă masivă de enzime. Și deși noi cumpărăm crudități, ele trec printr-un proces de iradiere pentru a fi conservate, a ține mult. Aduce aminte de acel măr care muscai un pic și peste 5 minute era negru, negrit, oxidat. Cine făcea acel proces de oxidare?
enzimele. Uneori dai de fructe, de mere, care mănânci și încă te corodează, adică au atâtea enzime încât te apucă foame. După o jumătate de oră te gândești, mamă, ce mănânc? Când ai dat o sursă de asta, zic mulțumesc lui Dumnezeu. De curând am întâlnit niște mere fabuloase. Am mâncat și pentru prima dată am simțit, după mult timp, am simțit această foame teribilă. Și când m-am dus să mă uit la măr, se negrise aproape instant. Și am zis, wow, asta e o sursă foarte bună, trebuie menținută. Deci, ce facem? Mâncăm o hrană pasteurizată și adăugăm enzime extra sau mâncăm o hrană care se conțină enzime și să fie procesată termic, dar într-un mod deștept, adică la ochi. Ce vrem să facem? Dacă nu vrem să fim vii, să fim efervescenți, atunci avem nevoie să mâncăm viu și totuși cald. Asta sună cam nici păcat, nici în căruță, nici îmbrăcat, nici dezbrăcat, exact ca în povestea cu fata de împărat. Știi? Însă, dacă înțelegi exact ce vreau să spun, va fi o reușită de plină. Pentru că chiar dacă oamenii practică, dar mănâncă numai uscături, nu au în ce să încorporeze acel chi, acea prana. Și eu întreb, ai practicat? Da. Și la ora actuală noi avem o divizie de aparate care pot să testeze, să verifice, să măsoare energia vitală, energia sexuală, energia mentală, energia chakrelor, modul cum curge energia prin corp și modul cum poți să te antrenezi să câștigi această energie. Aparate care pot să producă energizarea celulelor, energizarea glandelor, vindecarea glandelor sau optimizarea, procesul de optimizare. E mai științific, ca să evităm cuvântul vindecare și alte nebuni. Deci, tot ce putem măsura, putem controla. Dacă nu putem măsura, putem controla. Și dacă noi măsurăm, la început probabil că mulți vor fi decepționați. Eu am crezut că sunt un avatar, dacă încolo sunt în faza de bolnav și trebuie să mă vindec. Și asta era povestea care o auzeam mereu, foarte des, când plecam cu grupuri mari de oameni, așa zis, mari, maestri, guru, avatar din Europa, în Asia. Și când se întorceau de acolo, foarte puțin ziceau, ok, am aflat că sunt undeva la genunchiul voastră și vreau să devin un om puternic. În rest, toți intrau în depresie și ziceau, nu mai vreau să văd China, nu mai vreau să văd maestri, nu mai îmi plac aparatele, nu mă mai joc, mi-am luat scutetele și mă duc la mama acasă. Ok. Următoarea întrebare. Ne întreabă Elena Timofte, ce știi despre nutriceutici? Din ce punct de vedere vreau să-i răspund? Eu nu știu prea multe despre, de asta te-am întrebat pe tine, că ea spune că tu ar trebui să știi și mă gândeam că tot ai insistat cu această întrebare de mai multe ori în această seară. Eu am întrebat din ce punct de vedere vreau să-i răspund, pentru că aceste nutraceutice, într-adevăr, ele sunt niște produse de origine vegetală, multe merg pe ideea de a curăța vasele, altele merg pe ideea de a curăța organele, iar altele merg pe ideea de a curăța ciul. Mă aude, domnița? Da, este aici, e prezentă. Deci, cum adică curăță vasele? Deci, elemente care pot să curețe, să elimine efectiv acele plăci de colesterol, acele conglomerate care se depun pe vasele de sânge, pe vasele venoase și care blochează sistemul membranar celular. Toată lumea se plânge că nu avem calciu. Nu avem calciu.
Dar noi avem atâta calciu fabulos de mult, numai că el este blocat în membrane. De ce? Lactatele. Și noi ce facem? Folosim nutraceutice? Nu! De ce? Prea mult bani, prea multă bătaie de cap. Ce am putea folosi? Magneziu. Ce magneziu? Uleiul de magneziu. Când noi băgăm magneziu în corp, la nivel membranar celular, se eliberează calciu, pentru că toți zic, da, lactatele aduc calciu. Da, aduc calciu de care noi nu avem nevoie și el al mediului se fixează exact în zonele articulare. Dar nu hrănește corpul. Cei mai mari mâncători de lactate sunt americanii. Consumă până la 5 litri de lapte sub orice formă pe zi. Au cea mai mare rată de osteoporoză și toate problemele care apar la nivel de structură oșoasă. Înseamnă că nu e o poveste adevărată. Revin înapoi la nutraceutice. E o poveste frumoasă, anume că ar face ceva, ele chiar pot să facă, dar nu pot să ducă până la capăt procesul. Pot să ajute, pot să fie extraordinare în dezvoltarea aterosclerozei sau sclerozarea vaselor coronariene. Aha! Eu am văzut sisteme în China cu o mulțime de produse care au fost gândite acum 7-8-10.000 de ani și care chiar curățau sângele. În momentul când sângele era extras, în prima fază era alb de cât de toxic era, avea ca niște buburuze albe și mirosea ca o hașna. Și în a doua fază, după ce lua acel produs, sângele era roze ca un sânge de copil mic. Ce produs era acesta? Nu putem spune că nutraceuticele sunt ceva nou. Nu. Ideea în sine e bună, însă trebuie mers mai departe. Adică este un baston de care să te ajuți, dar nu te duce până la capăt. Ai nevoie să înțelegi cauza pentru care ai ajuns în situația aceea. Dacă nu elimini cauza, e ok, te ajută momentan, dar pe urmă nu te mai ajută. Altă întrebare. Ce element era acesta care curăța sângele în China? Poftim? Cât durează? 2 zile. Azi, ei și mâine e curat. Păi și se găsește? De mii de ani, de 80.000 de ani se găsește. Nu uita, medicina chineză, în toate tipurile de medicină care le-am întâlnit, este, ca idee de bază, merge pe următorul algoritm. Să iei acel produs o dată, de 2 ori, o săptămână, o lună, 3 luni. Stop! S-a rezolvat? Da. Mai iei? Nu. Mai ai nevoie de așa ceva? Nu. Interesant concept. Păi și tratament înseamnă că administrezi un produs o zi, 2, o săptămână, 2, o lună, 2, 3 și finish. Gata. Nu mai e. Interesant. Există o carte de acum 7.000 de ani despre suplimentele alimentare. Sunt peste 30.000 de suplimente. Iar ei vorbesc despre principiile administrării suplimentelor. Și este o întrebare ce am primit-o acum și mi se spune cum să luăm suplimentele ca să nu lăsăm corpul să-și pierdă abilitatea de a crea nutrienți pentru noi. Că dacă tot importi de afară, importi, industria ta proprie nu mai produce nimic. Dacă tot e hormon de import, fabricile tale mor. Nu mai produc nimic. Și atunci răspunsul este următorul. 4 zile din 7 ia suplimente. La început poți să iei 7 din 7, după 3 luni 6 din 7, după încă o lună 5 din 7 zile,
apoi după încă o lună 4 zile din 7. Poți să pui aceste 3 zile să le alternezi, o zi da, una nu, sau o pauză de 3 zile în care nu e nimic, sau 2 zile. Vezi cum ți se așează. În acest mod vei putea lăsa și industria proprie să trăiască și vei putea să îți rezolvi problemele din afară. Deci, este foarte important să luăm suplimente, dar trebuie să ne gândim dacă acele suplimente optimizează procesul nostru, aduce lucruri pe care noi nu putem să le producem, de exemplu cum ar fi aminoacizi esențiali, care nu pot fi sintetizați de corpul nostru. Da? Avem nevoie de ei. Și aici aș vrea să spun ceva mai important decât nutraceuticele. În spatele acestei povești se află o glandă numită glanda tiroidă. Această glandă, dacă ea este puternică, dacă are energie, dacă noi o cultivăm și o antrenăm, noi vom avea o voință debordantă, vom avea o putere de fier de a duce lucrurile până la capăt, de a avea o creativitate bună pentru a găsi soluții la problemele care vin în întâmpinarea noastră. Deci, o tiroidă bună este cheia. Este un subiect atât de interesant încât e bine să-l notezi. Da, așa o să facem. Cum să dezvoltăm centrul voinței? Centrul voinței este tiroida. Pe viitor, e un subiect bun. Altă întrebare. Care sunt 3 top suplimente necesare, strict necesare? Întrebarea este cam așa. Ce alimente să mănânc care să conțină un grup cât mai mare de elemente? Dacă mănânc doar cartofi, devin cartofi. Deci nu pot să mănânc doar cartofi, trebuie să mănânc alimente sau să aduc suplimente care să mă ajute pe mine. Și aici consider că clorela este de departe una din lucrurile esențiale ale noastre. Chelp, clorela, foarte bun. De ce? N-are rost să spun că orice om citește prospectul și își dă seama de ce. Nu face reclamă. Al doilea aspect. Noi avem nevoie de suplimente care să aducă acizi grași nesaturați, care să îmbogățească capacitatea noastră de a produce hormoni. Mai de mult, într-o emisiune cu tine, la o întrebare foarte deșteaptă pusă de tine, a spus că omul este atât de tânăr precât de flexibilă este coloana vertebrală. Iar acum vin și spun că omul este atât de prolific și de tânăr, efervescent, pe cât de bine funcționează sistemul glandular. Antrenamentul sistemului glandular este o cheie de voltă. Și noi avem nevoie să ne gândim, ce legătură ar fi între clorela, chelp, sistemul glandular, bună treabă, aminoacizi. Am vorbit despre acea celebră formulă, și anume proteine din cânepă cu ananas, cu ceva oleaginoase, la un blender, ca un shake, și dacă iei dimineața până la 4-5, ești ca un accelerat. Ești super prolific. Dar această făină proteică de cânepă, pudră proteică de cânepă, ce aduce? Păi aduce formula completă de aminoacizi esențiali și neesențiali. Și ananasul, ananasul ce se facă? Sparge legătura moleculară foarte ușor și accesează imediat creierul și tot sistemul accesează aminoacizi. Sunt piese de schimb și te reînnoiești. Interesant.
Și apa cu lămâie chiar trebuie băută, bineînțeles. Și noi avem nevoie, când vorbim de suplimente, ce nutrienți, avem nevoie să știm că 80% din procesul ăsta este susținut de curățarea sistemului limfatic. Și că dacă noi nu curățăm sistemul limfatic, putem să luăm mii de suplimente, nu se întâmplă nimic. De aceea, pentru noi este important partea de periaj limfatic. Periajul limfatic este o altă cheie de boltă. Încă un lucru, am spus și repet, uleiul de magneziu parenteral sau chiar oral poate fi de un succes real pentru corp. O baie caldă cu magneziu, orice durere musculară, orice tensiune, orice off se duce. Te simți bine. Dacă tu te simți bine cu tine, toată lumea se simte bine cu tine. Dragule, ești o comoară. Era o poveste în Iași, și am mai spus-o, dar o mai spun. Mergeam cu o doamnă la un curs și se întâlnește cu soțul ei. Doamna, rușoică fiind, era profesoară de biofizică, întreabă: Ioane, ai mâncat? Am mâncat. Ai dormit un pic? Am dormit. Te simți bine? Da, atunci du-te sănătos. Dacă tu te simți bine cu tine, toată lumea se va simți bine cu tine. Pentru mine a fost un insight. Am zis, wow! Deci, trebuie să te simți bine în pielea ta. Asta este cheia de a te simți bine și oamenii din jurul tău să se simtă bine cu tine. Și o ultimă întrebare, pentru că vreau să ajung și aici. Noi acum, în acest consumerism care ne este nouă ofertat în fiecare zi, dăm foarte mulți bani, cam într-o lună de zile, pe mâncare. Și am stat să analizez, să văd, de fapt, pe ce cheltuim noi acești bani lunari de ani, de zeci de ani în spate. Și vreau să te întreb, care e viziunea ta de cât merită să plătești mâncare? Nu uita, primul aliment esențial e somnul. Care nu costă. Dacă nu dormi la timp, nu mai contează pe urmă ce faci. Deci trebuie să dormi de vreme, să te trezești de vreme. Părerea mea este simplă. Oamenii plătesc din ce în ce mai mult, în egală măsură cu lena care se dezvoltă din ce în ce mai mult în viața lor. Ce bine ai spus-o Comoditatea. pe asta. Ce bine ai spus-o pe asta. Un profesor de-al meu, Bălăceanu Stolniț, un om extraordinar, am făcut 4 ani, dar în fiecare an mă duceam la orele lui din anul 2. Un om fabulos. Spunea că, și încă un prieten de-al meu doctor, spunea că problema oamenilor la ora actuală nu constă în suplimente și rețete, constă în faptul că mănâncă prea mult și se mișcă prea puțin. Și de fapt, aceste două pârghii controlează boala sau sănătatea. Ar trebui să mâncăm de 3-4 ori mai puțin și să ne mișcăm de 4-5 ori mai mult. Și atunci lucrurile cumva s-ar echilibra. Dacă ai observat, au fost perioade în viața ta când n-ai apucat să mănânci de 2 ori sau de 3 ori. Poate ai mâncat odată. Cu toate acestea, te simțeai extraordinar de bine și prolific și creativ și aproape fără oboseală. Și te întrebai, wow, dar astăzi am mâncat așa un pic și doar atât. Și cum e posibil? Și asta ar trebui să ne dea de gândit. Aș vrea să mai spun ceva. Există un supliment cheie care controlează aproape toate suplimentele. Și acest supliment cheie controlează producția de ATP celular, adică energia celulară, adică mitocondriile vor produce mult mai multă energie. Dacă ele produc mult mai multă energie, noi ne vom simți mult mai bine.
pentru că acea energie va fi suficientă să poată să producă tot lanțul de neurotransmițători. Și anume serotonină, melatonină, pinolină, DMT și așa mai departe. Dacă noi nu avem suficientă energie, ceea ce rămâne se duce în direcția menținerii vieții, dar nu menținerii calității vieții. Și atunci noi dăm în depresie, anxietate. Și atunci noi avem nevoie să înțelegem cum se crește energia celulară. În războiul din Golf, soldații americani consumau acest produs atunci când erau gazați sau treceau prin zone cu gaze sau toxicitate crescută. Și anume, vitamina B3 sau niacina normală, nu din aceea no flash. Aia nu e ok. Adică apă cu tărâțe. Bem apa și luăm vitamina B. Vitamina B3, niacina, este foarte puternică. Noi avem un deficit atât de mare, încât dacă luăm o capsulă, ni se aprind și călcâiele. Adică, efectiv, vom simți ce înseamnă încălziți. Și atunci e bine să luăm o capsulă, o împărțim, o desfacem pe o hârtie îndoită și o întindem ca o liniuță și o împărțim în 10 bucăți. În fiecare dimineață luăm o zecime. Azi iau o zecime, mâine 2, până mâine 3 zecimi, până când în 10 zile ajung să iau o capsulă. Aha, în 10 zile pot să iau o capsulă, da? Și ce face ea? Este extraordinar. Este una dintre cele mai puternice care poate să refacă colesterolul bun și să scadă colesterolul rău. Când eram în facultate, în ultimul an, la medicina de familie, mi-aduc aminte de acea profesoară drăguță, care a spus că statinele au multe riscuri colaterale, sunt multe contraindicații, dar vitamina B3, niacina, nu, decât foarte puțin. Și eficiența era cu mult mai mare decât celălalt. Pentru asta i-am mulțumit. A fost o drăguță. Părerea mea vis-a-vis, că tot m-au întrebat oamenii, merită să faci facultatea de medicină? Este cel mai bun training pentru creier. Merită să o faci. Nu e nevoie să-ți bași capul să lucrezi în sistem. Dar este bine să o faci pentru ca să-ți formezi o gândire și să înțelegi natura lucrurilor, cum se mișcă. Ok, dacă vrei mergi la un doctorat sau mergi pe ideea de a fi nutriționist, de a fi fitoterapeut, de a fi acupunctor, de a fi... E ok, cum vrei. Dar părerea mea este că am făcut 4 facultăți. Și dacă mă întrebați care m-a încântat cel mai tare, a fost medicină. Și asta a fost în țară. În afară am făcut multe altele. Moscova, în Elveția, Anglia, Franța, Spania, Rusia, Asia. Și acolo am învățat lucruri extraordinar de interesante. Dar nu țin de subiectul nostru de astăzi. Dar răspunsul meu la acea domniță este merită, pentru că te vei întâlni cu cele mai incitante informații din viața ta. Alte întrebări? Dragule, s-a cam dus timpul, uite, stăm de o oră și 20 și cu tine trece timpul atât de repede, parcă ar fi 10 minute. Aș spune la fel. Și dar și vin cu niște întrebări foarte la obiect, foarte bune. Dragule, aș spune să mai abordăm subiectul și mai specific într-o emisiune ulterioară, pe care o să ți-o cer încă de pe acum pentru luna decembrie, că în noiembrie avem alt subiect. Și vreau să punctăm și mai multe lucruri specifice cerințelor oamenilor care ne urmăresc. Pentru că oamenii au pus multe întrebări, am răspuns la puține pentru că ai intrat foarte bine în subiect ca să dezvolți pe înțelesul tuturor aceste lucruri.
Se vede că ești o comoară care ai strâns foarte multe uh, lucruri. Cred că a dispărut Zoom-ul. O să intrăm la loc imediat.